Nu era cu putință ca să vină lângă stareț un om oricât de împătimit ar fi fost și să nu fie vindecat. Era de ajuns să facă ascultare. Acest om ceresc, care avea mult discernământ, știa să tămăduiască patimile ucenicilor săi. Era de ajuns să rămână lângă el și deveneau alți oameni. Starețul avea multă dragoste și era plin de har, dar și cu multă acrivie și foarte aspru în respectarea rânduielii sale ascetice. Din această pricină era greu să rămână cineva lângă el, deoarece trecuse prin toate luptele ascetice și le încercase. Știa exact cum se atrage și cum se păstrează harul dumnezeiesc. De aceea și cuvintele sale erau întotdeauna puține, dar foarte precise. Aici vei face astfel. Și cerea de la cel care întreba ascultare desăvârșită. Au trecut mulți pe la stareț și au primit mult folos de la el, dar aproape toți au plecat. Au trecut oameni învățați, cu studii și poziții înalte, dar de îndată ce starețul îi băga în cuptorul ascultării, în ciuda bunei lor intenții plecau. Nimeni nu putea să rămână lângă stareț dacă nu devenea cu desăvârșire mort pentru această viață. Acesta este și motivul pentru care obștea sa nu a devenit niciodată mare. Starețul spunea: vreau să fac monahi adevărați, nu fierturi. Starețul nu făcea alegere, ci din dragoste îi primea pe toți cei care doreau chipurile, isihia și viața duhovnicească. Faptele însă arătau că erau oameni cu bună intenție, dar că nu aveau lepădarea de sine, care se cere în viața ascetică a pustiei. Aveau și obiceiuri vechi, bine înrădăcinate în ei, care îl împiedicau pe stareț să-și păstreze asupra sa rânduiala ascetică. Pentru aceasta le și spunea: mai bine mergeți în mănăstiri, căci acolo sunteți mai în siguranță, să faceți ascultare și să aveți cuget smerit. Astfel, prin 1936 se nevoiau lângă stareț părintele Arsenie, părintele Atanasie și părintele Ioan. Existau însă greutăți serioase în ceea ce privește rămânerea lor la Sfântul Vasilie. De aceea au hotărât să se mute în alt loc. Motivul principal al mutării lor era părintele Ioan, care nu făcea deloc ascultare. Și nu numai că nu asculta, dar îl împiedica și pe stareț să trăiască isihast, așa cum își dorea. Starețul îi spunea: fiul meu, dacă tu, care ești ucenic, cauți o dignă, atunci eu ce trebuie să fac? O altă problemă era faptul că aduceau cu multă osteneală, cărând în spate și la o înălțime atât de mare, alimentele și materialele necesare. A treia problemă serioasă era faptul că erau mereu deranjați de vizitatori. Faima sa de mare ascet se răspândise pretutindeni și de aceea mulți părinți veneau ca să-i ceară sfatul. În felul acesta starețul și-a pierdut liniștea, timpul pentru rugăciune și lipsa de grijă. Pentru toate acestea motive, starețul a hotărât să plece împreună cu părintele Atanasie și cu părintele Arsenie. Plecăm, le-a spus el, mergem în altă parte să ne nevoim ca să nu ne găsească ușor oamenii și să ne lipsească de rugăciunea și liniștea noastră. În partea sud-vestică a Atonului, pe o pantă abruptă aflată la o altitudine de 300 de metri, se află prea frumosul schit al Sfintei Ana. Acesta este alcătuit din colibe construite pe terase, una în spatele celeilalte și de obicei ascunse în spatele unor stejari uriași sau ale unor stânci de culoare gri verzuie. Pe atunci schitul avea în jur de 200 de părinți, aici se află cea mai mare parte din moaștele Sfintei Ana. La o depărtare de jumătate de oră se află așa numita Sfânta Ana Mică. Este vorba de o mică așezare sihăstrească, alcătuită din 5 colibe, care are strânse legături duhovnicești cu schitul Sfintei Ana. Aici clima este mai blândă, deoarece o colină aflată la nordul schitului îi protejează de curentul rece și umed care coboară de pe vârful Atonului. Starețul Iosif și părintele Arsenie au auzit de la niște părinți mai bătrâni despre niște peșteri aflate înspre Sfânta Ana Mică și la care se ajunge cu greu. Le-au căutat și cu multă osteneală. Le-au găsit într-o pantă abruptă sub o sihăstrie unde trăise mai de mult faimosul duhovnic Sava.
ucenicul renumitului stareț Ilarion Georgianu. În acele peșteri se nevoiseră cândva 2-3 asceți ruși și de aceea mai existau încă aici 2 bazine mici de apă. Este vorba de un loc foarte retras pe care puțin îl cunosc. Locul este atât de îngust încât seamănă cu un cuib de vultur, căci are de o parte stâncile muntelui, iar de cealaltă parte o prăpastie adâncă. Le-au plăcut foarte mult acest loc, că avea o liniște negrăită, atât de retras era încât cu greu l-ar fi găsit cineva. Astfel, în ianuarie 1938 au luat în spate hainele lor sărăcăcioase, împreună cu puținele lor cărți și s-au mutat în cele 2 peșteri de acolo. Când au ajuns acolo, nu au găsit nimic altceva decât cele 2 bazine mici. Le-au curățat atât cât s-a putut și au pus gheaburi pe stânci pentru a se aduna apă de ploaie în ele, deoarece nu exista niciun izvor în apropiere. Astfel, puțina apă pe care o strângeau cu greu le ajungea pentru nevoile lor zilnice, așa cum s-a întâmplat la Sfântul Vasilie. Tot astfel au observat că și aici, de îndată ce au început să zidească o colibă mică și o bisericuță, apa nu le ajungea. Așa că părintele Arsenie a început să o care din nou cu spatele de departe. Într-o zi, când soarele ardea foarte tare, starețului i s-a făcut milă de părintele Arsenie și s-a rugat Maicii Domnului zicând: "Te rog, Maica Domnului, economisește puțină apă, fiindcă mult se ostenește părintele Arsenie." Și îndată a auzit un zgomot ce venea de la o stâncă din apropiere. Când și-a întors privirea, ce să vadă, din stâncă începuse să curgă apă picătură cu picătură. Atunci au pus un vas sub ea ca să o adune. Acea apă era destulă și de atunci părintele Arsenie a fost scutit de căratul apei. Starețul Iosif, ca un alt Moise, cu puterea rugăciunii, a scos apă din piatră. Și-au zidit colibele într-o peșteră, iar în cealaltă mica lor bisericuță. La zidit a ajutat și mărinimosul părinte Efrem Catunachiotul, care căra cu spatele pământ roșu de la înfricoșata carulie și l aducea părintelui Arsenie, care făcea cărămizile. Părintele Efrem făcea toate acestea fără să neglijeze nevoile starețului său. Pentru a nu vorbi între ei, au hotărât să facă colibele separat. Pentru stareț au zidit o mică prelungire la o peșteră, astfel încât să existe loc pentru o mică magazie și 3 chilii micuțe. Au făcut-o din pietre tencuite pe dinăuntru și pe din afară cu lut, ca să nu cadă, cu niște leațuri pe deasupra și cu tablă în loc de acoperiș. Coliba părintelui Arsenie se afla puțin mai departe, pe când părintelui Atanasie, fiindcă se ostenea zilnic cu căratul proviziilor și adeseori venea în afara programului, starețul Iosif îi făcuse o colibă mică în afara curții. Colibele lor erau atât de mici încât cu greu se puteau sluji în ele. Cu toate că își limitaseră nevoile la maxim, dimensiunile chiliilor lor erau în jur de 1,80 m pe 1,50 m. În loc de pat aveau 2-3 scânduri cu un preș deasupra. Le făcuseră și o mică deschizătură pe care o foloseau atât ca ușă cât și ca fereastră. Pentru aerisire aveau 2 găuri închise cu 2 pânze care serveau ca oblon. Iarna era atât de frig în chiliile lor încât dacă rămâneai nemișcat înghețai. Iar pe jos umezeală, apă și mucegai. Vara sufereau din pricina căldurii arzătoare, căci tabla de pe acoperiș se încingea foarte tare. Nici măcar noaptea locul nu se răcorea, fiindcă stâncile adunau căldura din timpul zilei și o răspândeau noaptea. Era întocmai ca în cuptorul din Babilon, cel de 7 ori încins. Cum putea să doarmă cineva acolo? Și mai ales pe un pat atât de tare. Colibele lor erau un adevărat mormânt. Într-o astfel de colibă, al cărei pământ mirosea ca un mormânt, stătea și își făcea privegherea starețul Iosif în fiecare noapte timp de 8-10 ore, cu rugăciunea minții. Când închidea și ușa devenea întunecată și nici măcar aerul nu pătrundea înăuntrul, era o adevărată mucenicie. Însă stabilirea starețului Iosif în acest loc stâncoș și greu de străbătut nu a plăcut demonilor, care voiau să fie numai al lor. De aceea
au și început să-l războiască pe stareț în fiecare zi. Mai târziu spuneau ucenicilor săi: voi ați venit și le-ați găsit pe toate gata. Dacă ați ști câte am pătimit la început din partea demonilor. În lume preoții îi izgonesc pe diavol și le poruncesc să meargă în locuri pustii și astfel toți vin aici dacă ați ști cât am tras. Când starețul Iosif mergea să doarmă ca să poată fi odihnit pentru priveghere, demonii făceau gălăgie ca să nu-l lase să se odihnească, iar dacă adormea, îl trezeau cu gălăgia lor cu o oră, două mai devreme, iar apoi nu mai putea să doarmă. Și ca și cum nu ar fi ajuns acestea, în fiecare noapte când starețul își făcea privegherea, ce întregi de demoni făceau înaintea lui o adevărată defilare. Luau înfățișări scârboase și înspăimântătoare pentru a-l înfricoșa și a-l sili să plece. Astfel, unii demoni luau înfățișarea unor capete de morți, alții ale unor vrăjitori, iar alții se arătau ca niște schelete. Tot ce era înfricoșător acolo îl găseai. Chiar și bătăi primea de la ei. Această situație începuse să se prelungească, astfel pe zi ce trecea, starețul începea să obosească, fiindcă nu putea nici să lase privegherea, dar nici să se odihnească cum trebuie. Pe deasupra era lipsit și de harul rugăciunii, pentru că mintea sa era tulbure din pricina lipsei de odihnă și nu se putea aduna în rugăciune. Pe de o parte necesitatea firii, iar pe de alta răutatea demonilor îngreuiau mult privegherea. Starețul însă nu se dădea bătut ușor. Voi faceți răbdare, spunea el, o lună și dacă situația nu se va limpezi, voi pleca de aici. În fiecare noapte arătări înfricoșătoare de demoni, iar ziua gălăgie, pricinuită de ispititorul pentru a nu se odihni. Astfel, nevoitorul a început să simtă istovire trupească și încet, încet s-a făcut simțită și părăsirea harului. De multe ori nu putea să se stăpânească și plângea fără încetare. Am plâns, mărturisea el mai târziu, am plâns nemângâiat multe zile și săptămâni la rând. Din pricina acestei situații a fost cuprins de o mare întristare și a început să se plângă într-un fel oarecare lui Dumnezeu, zicând că este nedreptățit și este lăsat pradă atâtor ispite, fără slăbire, astfel încât să nu-și poată trage puțin sufletul. Și în timp ce se ruga cu lacrimi și cu durere în întuneric, s-a ridicat în picioare și a înălțat mâinile la cer și a zis: Doamne, chiar și buna intenție vei lăsa să o biruiască. Atunci cum se va lupta omul? Atunci a strălucit o lumină în coliba sa și a auzit o voce prea dulce spunându-i: oare nu le vei răbda pe toate pentru dragostea mea? Apoi s-a făcut din nou întuneric. Odată cu aceste cuvinte, întristarea s-a risipit de parcă un nor întunecat și greu s-ar fi ridicat de pe sufletul lui. A înțeles îndată de unde venea acel glas și, aruncându-se la pământ, a început să plângă, cuprins de multă dragoste și căindu-se pentru împuținarea sufletului pe care o avusese. Da, Dumnezeul meu, pentru dragostea ta voi face răbdare. De atunci starețul a primit multă mângâiere în întristări și ispite. S-a întărit iară sufletește și de atunci a avut mai multă răbdare în ispite. Și răbdând fără cârtire aceste ispite, în cea de-a 30-a zi a încetat războiul, iar demonii s-au făcut nevăzuți. Mai târziu spunea: nu voi uita niciodată acel glas atât de dulce, care mi-a alungat îndată ispita și împuținarea sufletului. Bisericuța lor era atât de mică, încât dacă cineva stătea în strană, putea să atingă catapeteazma. Cu toate acestea, îți pricinuia multă străpungere. Au afierosit-o cinstitului înainte mergător și s-a oferit să o picteze obștea vecină a ananeilor, cu care starețul avea legături strânse. La început, viața lor a fost într-adevăr grea și lipsită de mângâiere, de vreme ce nu aveau nici lucrurile care sunt de cea mai mare trebuință, dar în ciuda greutăților și a strâmtimii locului și a chiliilor, au simțit multă odihnă sufletească, fiindcă nimeni nu venea să-i deranjeze. Viețuiau izolați într-un loc spre care nu exista drum ca să poată ajunge vreun om acolo. În felul acesta erau întotdeauna singuri și aveau o negrăită liniște. Erau lipsiți de orice grijă, neavând grădină, de vreme ce locul se afla în pantă și era plin de arbuști. Aveau doar o colibă și o bucătărie mică. Aceasta era toată averea lor pământească, neagonire desăvârșită.
dar adevărata lor avere era rugăciunea și contemplația. Fugeau de confort și trăiau în mare simplitate, astfel încât să aibă puțină grijă și să-și îndrepte toată atenția asupra vieții duhovnicești. În noile lor colibe ascetice trăiau ca niște zăvorâți. Aceasta se datora asprimii locului, rarelor întâlniri cu ceilalți părinți și acriviei în respectarea programului lor. Rânduiala lor ascetică la Sfânta Ana Mică era următoarea. Se sculau în zorii zilei și făceau fie rucodelia lor, fie vreo lucrare manuală. La amiază se retrăgea fiecare la chilia sa și făcea vecernia cu șiragul de metanii. Dacă prisosea timpul, citeau puțin din cărțile Sfinților Părinți. Apoi toți se adunau pentru masa de amiază. După masa luau binecuvântare de la stareți și toți se retrăgeau la chiliile lor pentru a se odihni până la apusul soarelui. Când se trezeau, beau o cafea și își începeau privegherea care ținea până la miezul nopții. Atunci când aveau preot, făceau dumnezeiască liturghie la miezul nopții în bisericuța lor. Când nu aveau preot care să liturghisească, își continuau privegherea fie cu studiul duhovnicesc, fie cu rugăciunea. După dumnezeiasca liturghie se odihneau până în zori. Potrivit rânduielii lor, durata somnului era de 6 ore, împărțit în 2 perioade, fiecare de câte 3 ore, deoarece aceasta îi ajuta mult în privegherea lor. Starețul Iosif a păstrat neschimbat această rânduială, fiindcă știa că dacă ar fi făcut aceasta, ar fi suferit schimbare și în rugăciune. Dacă în timpul zilei, spunea el, faci ceva mai mult sau mai puțin, atunci trupul obosește, iar mintea se împrăștie și râvna pentru rugăciune se împuținează. De aceea respecta cu multă acrivie programul său, chiar și atunci când trecea prin clipe grele. La aceasta l-a ajutat desigur și caracterul său hotărât și neînduplecat.